Bună seara, dragi copii! În seara aceasta vă voi spune povestirea scrisă de Dumitru Almaș, care se numește Boabă, copilul munților. Într-o zi am venit în fața micuților mei prieteni, Oana, Dorina și Andrei, cu o carte. Avea un titlu mai deosebit, Copilul munților, eroul Nicolae Stârc, și era scrisă de Viorica Nicoară. Cum micii mei prieteni s-au arătat nerăbdători să afle ce cuprinde această carte, le-am povestit. Nicolae Stârc este odrazla unui miner din Petrila. Pe tată său îl chema Vasile, pe maică sa Salomia. Nu știu de ce i s-a zis boabă, dar știu că mult i-au plăcut lui ostașii. Când vedea batalionul de vânători de munte mergând în marș, tremura de bucurie. Îl impresiona nespus pasul hotărât, cadențat al soldaților, rap, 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 rap. Și cântecul lor îl bucura foarte mult și cânta și el. Suntem vânători de munte, noi trăim pe înalte stânci, moartea nu ne înfioară nici prăpăstiile adânci. Din marea lui dragoste pentru ostași, Boabă a pornit în toamna anului 1944 cu vânătorii de munte la război împotriva fasciștilor. E o poveste întreagă cum s-a strecurat el printre vagoanele care duceau soldații pe câmpul de luptă. Spunea tuturor: eu merg ca și dumneavoastră pe front să lupt. Nicolae Stârc, zis Boabă, ca fiu de miner, știa ce-i suferința, lipsa de hrană, mizeria, durerea. Știa să îndure orice greutăți și nevoi. După mai multe pățanii, a ajuns să se echipeze cu bocanci, centură, armă, găsite de la soldații fasciști care fugeau din calea românilor. Voia să fie și el ostaș, dar soldații cei în vârstă nu prea înțelegeau cum ar putea lupta un copil și ce folos ar aduce el acolo pe front. Totuși, Boabă a îndurat bombardamente de aviație, a ajutat câțiva răniți să intre în adăpost, a văzut mulți prieteni uciși de bombardamentele dușmane, a rătăcit mult prin Transilvania, căutând batalionul de vânători. Când l-a găsit, s-a prezentat ostășește. Sunt Stârc Nicolae, zis Boabă. Cum ai zis? Stârc ori Boabă Stârc? A zis un ostaș mai hazliu râzând. Dar băiatul nu s-a supărat și a continuat. Sunt din Petrila, acasă îmi spun Boabă. Am 13 ani împliniți și vreau să merg pe front voluntar. Așa Boabă a ajuns agent de legătură al batalionului de vânători. De la început s-a arătat foarte curajos și bărbătos. A învățat multe din meșteșugul luptei, să se strecoare până la linia întâi, acolo unde dușmanul pândește orice mișcare și deschide foc ucigător, să care muniții, adică gloanțe și grenade, să aducă hrană și apă soldaților aflați în prima linie. De multe ori se furișa ca șopârla, ori ca potârnichea printre cocenii de porumb, prin lăstărișul și cerceta liniile dușmane. Se întorcea la ostașii lui cu știri foarte importante despre întăriturile dușmane. După unele bătălii, Boabă a ajutat la strângerea răniților, mai ales noaptea când dușmanii nu-l puteau ochi. Din multele isprăvi săvârșite de Boabă, povestesc numai una. Ascultați-o! Pe când ajuta la strâns răniții, căzuți pe un câmp de lucernă, trifoi, băiețașul soldat a dat peste un cablu telefonic care făcea legătura între o unitate dușmană și postul ei de comandă, adică legătura cu ofițerii fasciști care conduceau în acel loc al frontului. A zis în gândul lui:
Prin acest fir, ofițerii dușmani dau ordin tunurilor să tragă și să fie uciși sute de soldați români. Cum îl rup eu oare? Cu ce? N-am nici cuțit, n-am nici foarfece, nu am nimic. Auzise el că un ostaș rănit la mâini a tăiat cu dinții un astfel de fir telefonic dușman. Am să fac și eu la fel, și-a zis Boabă în gândul lui. Și ducând firul telefonic la gură, îl roase atât de mult până când îi roase învelișul cu dinții. Nu-i păsa că buzele îl usturau, iar gingiile îi sângerau. După ce roase învelișul pe o mică porțiune de jur împrejurul sârmei, îndoi sârma în jos și în sus de zeci, de sute de ori, până se înfierbântă și, pac, se rupse. Depărtă cele două capete mult unul de altul, zicând iar în gândul lui: acum mai vorbiți, fasciștilor, la telefon dacă mai puteți. Mai dați ordine mitralierelor și tunurilor să tragă împotriva noastră. Apoi, cu mare grijă, prin lumina tot mai limpede a zorilor, Boabă s-a strecurat prin lucernă, pe după tufe ori copaci prăbușiți de bombardament, în direcția în care bănuia că se aflau vânătorii de munte români. De multe ori l-a cuprins teama: dacă mă prind fasciștii, mă iau prizonier ori mă ucid. Deodată, în liniștea de la mijirea zorilor, se stârni duruit de motoare. Tancurile! Dar oare or fi ale noastre, românești? Când printre crengile copacilor căzuți se apropie de ele, tresări de bucurie. Uite-i pe vânătorii mei, merg în urma tancurilor la atac. Se ridică în picioare și strigă: nu trageți, fraților, sunt român, sunt Boabă. Nu răspunse nimeni, dar două brațe puternice îl prinseră și îl ridicară de la pământ. O voce groasă îl întrebă cu mirare: tu stârc cocostârcul nostru, tu, măi Boabă! Era ostașul Stan Vasile din vânători și el foarte bucuros, parcă și-ar fi întâlnit propriul lui copil. Ce cauți pe aici? Ești rănit, dragă Boabă? Nu, am fost să ajut la adunarea răniților și din pricina întunericului m-am rătăcit. Umblând încoace și încolo, am dat peste un fir telefonic al dușmanilor. Și? Întrebă soldatul Stan Vasile foarte îngrijorat. L-am rupt, nea Vasile. Cum? Cu dinții. Bravo, Boabă, ești un ostaș isteț și viteaz. Numeroase alte isprăvi a făcut pe front Boabă al nostru. Toți vânătorii îl cunoșteau și îl lăudau, îl îngrijeau și îl apărau de dușmani. Dar și el se purta drept ca un viteaz. Săvârșind aceste fapte într-un batalion de vânători de munte, s-a ales cu un adaos la numele lui: Boabă, copilul munților. Și chiar când a fost rănit de o schijă, nu s-a speriat, a îndurat cu bărbăție durerile și s-a îngrijit până i s-a vindecat rana și s-a făcut sănătos. Pentru toate isprăvile săvârșite, și stârc Nicolae, zis Boabă, a fost înălțat la gradul de caporal și decorat cu virtutea militară. Dragii mei, sper că v-a plăcut de eroul Boabă. Eu vă urez noapte bună și vă iubesc, copii!